Mulți dintre voi mi-au zis: bă, Victore, arată-mi și tu ceva făcut, realizat de voi. Ce ne restul construcții, șantiere? Ei, a venit și timpul ăla. Astăzi vorbim despre un apartament care am utilizat culori negre, lemn, dar... stai aici. Salut, erai tu! Hai încoace! Ți-am promis ceva, nu? Ai așteptat. Ei, astăzi îți prezint un apartament, îți dau puțin ceai, design, puțin ciocolată, culori, soluții și desigur că o bună dispoziție și emoții. Deci, hai să începem pas cu pas. Ți-am povestit despre ușele ascunse Filomuro. Vreau să-ți arăt în apartamentul acesta cum rezolvă o problemă. Un coridor, un hol în care sunt foarte multe uși. Uite aici, avem ușa la baie, pam, avem ușa într-un dormitor, avem ușa în alt dormitor și mai avem și un spațiu în care avem laundry, mașina de spălat și zona de serviciu, așa. Gândește că 1, 2, 3, 4 spații cu uși înalte care, datorită acestui efect Filomuro vopsit, negru mat, aici este un MDF mat, toate dispar și ele devin o parte de legătură către living și bucătărie. Deci, trecând către zona bucătăriei, și aici dacă observi, există contrastul ăsta între bucătăria albă, care am delimitat-o pentru un perete din sticlă de la Lual din Italia, care arată foarte mișto și poți să deschizi aici, să legi bucătăria, spațiul de intrare, hall-ul și living-ul, dar vorbim despre bucătărie puțin mai târziu. Sticla ne-a trebuit ca să creăm această reflecție și creăm acel efect de fine, e bucătăria acolo, ascunsă, sexy. În continuare avem un dressing care pleacă de la intrare și nu e simplu, este placat cu culoarea nucului și este super mega funcțional pentru că era aici o coloană, am venit o placare gen boazerie și după aia dressing, după aia o laterală de la dressing și tot colțul ăsta a devenit super mega funcțional și nu prea tot știu să fac acest lucru bine, totodată și oferă niște costuri exorbitante în cazul în care vrei ceva mai deosebit. Bine că aici am găsit pe băieții de la Nova Mobile care ne-au făcut ce am dorit noi și au realizat un dressing cu mai multe uși aici care permit să ai depozitare de la intrare cu închideri de praf, cu lumină. Deci un producător italian care și-a permis să ne facă ceva destul de fain și bun. Uite, aici, de exemplu, este un panou de închidere lateral care se aliniază perfect cu aceste uși și cu intrarea. Totul aliniat la 2 cm sus, 1 cm jos. Deci e o provocare să ajungi la această acuratețe a liniilor și da, a necesitat puțin timp și atitudine. Deci aici, în living, am selectat o canapea de la Ditre, Italia, un producător italian care este destul de decent, fain, nu este gama de premium, să zicem, un canapel de așa gen nu costă 10-20 de mii de euro. Dacă ți-e interesant, îți las și site-ul în descriere și îl vei găsi acolo mai multe produse destul de faine, care eu cred că merită atenție. Ce am făcut aici? Aici există nucul care e cu textura pe verticală și aici este pe orizontală pentru că avem suprafață pe orizontală. Uite, a apărut și metalul aici. O poliță foarte sexy și slim. Uite aici, 8 mm, aici 3 mm, aici un accent cu cărți ce trebuie. Deci te-ai gândit, păi de ce ne-a trebuit acest grilaj aici exact în living, în centru? Mulți vor arunca acum în mine cu roșii, zic, bă, ce ai spart living-ul așa de mare? Nu uita că o funcționalitate bună înseamnă și o organizare bună. În cazul nostru, distanța între acest grilaj și televizor este arhi-suficient. Între canapea și televizor sunt aproape 3 metri și jumătate, deci noi mai avem în rezervă 2 metri și ceva și am zis să creăm aici o zonă de birou, o masă. Momentan încă nu a venit, trebuie să vină, dar cumva îți găsești acel vibe a unui birou chiar în living-ul tău.
și l-am susținut aici destul de bine, a văzut este o trecere. Deci este o grindă, da? În care noi n-am vrut să o completăm, trecerea era prea mică, am vrut să păstrăm puțin trecerea mai mare și am vrut să păstrăm și această sticlă care dă spre bucătărie. Grafic și liniile astea ne ajută mult să-i dăm puțin înălțime. Orizontalele ne ajută să dăm lungime, verticalele să mărim puțin. Și contrastul mare, iarăși ne ajută să scoatem în evidență anumite suprafețe. În cazul dat, sticla și această ușă foarte șmecheră de la Lualde, da? Uite, are o ramă subțire, neagră, minimalistă, foarte mișto, cu mânerul ăsta super mișto și are o închidere foarte lentă, uite aici. Vezi? Se închide și ne permite să accesăm bucătăria. Orice apartament în București, să zicem, și în multe localități au probleme cu ușa de intrare, când nu ai un hol și ai un open space. În cazul dat, ușa de intrare este vizibilă din dining sau din bucătărie și atunci ce ne-am gândit? Să o mascăm. Deci ea este la fel de albă ca și peretele. Rama aia neagră accentuează doar că totuși e ușa de intrare. Cumva când stai la masă în dining, nu simți prezența ușii așa de tare în viața ta, să zicem. Deci este foarte fain. Spațiul, distanța, mie mi se pare wow. Aici este o masă de la Polyform, de la producătorul nostru iubit. Este super minimalistă. Scaunele acestea sunt de la Caligaris, iarăși un producător care merită atenție. Asta e de la Floss, două discuri cu lumină foarte calde, plăcute și distanța asta de 1 metru care e până la masă să poți să ai o lumină, uite, lumina e caldă, vezi? Nu este rece. Apropo despre lumina, că și vorbim. Care sunt componentele bucătăriei? Frigiderul, congelatorul, coșul de gunoi, da? Mașina de spălat vase, avem inclusiv sub plită sertare pentru depozitarea utensilelor de bucătărie, tot felul de lucruri, cuptorul, mat, alb, cum ne place nouă, spatele este compozit negru cu prizele iarăși negre, blatul super slim, chiuveta de la Franke, asta tot foarte mișto. O vezi? Ia ghici de la cine e. Este de la Jesse, deci este un producător, mamă! Ce am făcut? Am deschis roletele. Deci este foarte important să anticipezi o textură faină a unor rolete care îți creează acea lumină plăcută în spațiu. Lumina în acest apartament este dimabilă. În cazul dat a fost cumpărat de la producătorul italian Floss. Într-un apartament, de exemplu, atmosfera de aici este generată scenografic, cu lumini pe pereți, pe spații speciale, scafe ascunse. Și este un lucru ce important care trebuie să-l vezi. Este așa o plasă, chiar la marginea spotului, ca să nu te orbească. Deci ala e important, pentru că tu cumva lumina, dacă observi, e așa, uite ce umbră oferă. Deci este o umbră difuză. Cum crezi că trebuia să fie baia de oaspeți în acest apartament? Desigur că neagră, dar nu pur și simplu neagră. Din metal negru. Da, metal negru, ai zis bine. Deci această baie este efectiv dintr-o gresie care emite metalul la perfecție și sunt plăci înalte până în tavan, de dimensiuni foarte mari, deci de aici nu avem nicio legătură, Deci zici că am făcut din metal direct, am turnat-o aici. Jesse, da? Tot negru mat și ușile înalte arată perfect cu sticla. Mamă, cum arată aici. Este superb. Și să intrăm în dormitorul matrimonial. Dormitorul matrimonial nu este unul simplu, este totul gândit și este o mică surpriză. Vrei să descoperi? Hai să vezi. În acest dormitor nu este totul simplu. Am făcut ca într-un dormitor de hotel, o cameră de hotel superbă în care baia este parte componentă din dormitor. Dar uite atent un lucru. Aici, dacă stingem toată lumina în baie, nu vezi nimic. Este ca o oglindă care reflectă dormitorul și îți face dormitorul să pară mai mare. Dar dacă conectezi toată baia,
În dormitor avem parchet. În baie avem gresie tip parchet. Și am făcut trecerea asta prin acest element de alamă, super slim și minimalist. Bateriile de la Jesse, mobilier care e făcut la comandă și este la milimetru făcut aici. Avem faianța tip marmură, calacata bianca, cum îmi place nouă, geberiturile, o cadă încastrată iarăși în faianță, un LED, când îmi place puțin să fie și lumină mai sexy când faci o cadă cu lumânări pe aici, fain. Și dacă le stingem, vezi cum arată? Foarte fain. Și uite ce am făcut în acest dormitor, ceva interesant. Un contrast între alb și negru. Și uite, avem suprafața albă, vopsită, și avem suprafața neagră. Aici am integrat un dressing. Și vezi, aveam un dressing cu uși, da? Și după pe tavan ne-am dus cu această culoare neagră. După aia migrează în spate, creează acest efect de asimetrie cu patul ăsta. Iarăși e o suprafață vopsită din rigid și cu LED în spate să-ți dea efectul ăla de frumos. Și Daikin, aici negru la fel, dispare în tot în contextul ăsta. Mi se pare fain. Uite aici. Ăsta, micuț, îl vezi? Pac! Dacă vrei să citești o carte sau cine știe ce să faci, scrie în comentariile tale cum ți se pare acest contrast între negru și alb și această baie din sticlă. Tam, tam, tam! Sper că ți-a plăcut acest apartament și soluțiile aplicate în el în materie de design. Nu uita, te rog, like, subscribe și clopoțelul ăla, da, pentru că noutățile trebuie să vină primele la tine. Algoritmul YouTube-ului așa lucrează și tu ne ajuți pe noi, ne dai o mână cumva de ajutor să creștem, să fim mai buni și să ajungă așa content fain de design la mai mulți. Eu în continuare urmez să mă uit la episoadele de pe YouTube.